Și bine v-am regăsit la un nou episod de pe canal, iar astăzi uitați-vă, avem aici Brawl Stars actualizat. Haideți să vedem și ce se va face. Vedeți, mă chiar întrebare să bă, oare acum e grill în Brawl Stars? Și suntem împreună cu Luiza. Bună! Dar uitați-vă ce schelet, adică uitați-vă și nasul ăla, mi se pare ciudat la nasul ăla. Că uitați-vă ce, adică l-are gen, uitați-vă. Ca un dreptunghi. Aș mai vrea să vă recomand un joc pe nume Geometry Dash și cam așa este. Deci uitați-vă, acum este... Deci, Luiza, uite-te. Deci hai să vedem. Deci îi fac screenshot. De când îmi arătă poza. What the? Ce se întâmplă? Oh my god! Oh my god! Mamă, ce tare arată! Super fain! Ia uite-te la Brawler. Hai să vedem ce avem și free pe shop. PowerPoints. Dacă aș avea PowerPoints, pe cine le-aș pune oare? Cred că m-am gândit. Cred că pe Crău. Pe Crău. Avem și noi quest-uri. Hai să vedem și la Brawler. Oh, mamă! Wow! Mamă, ce voce ciudată are, adică o are așa mai tare, mai dură, cum să spun. What? What the f... What? Ești nebun? Deși trage. Și ce sticker șmecher are. Bă, da, gen nu trage și nu înțeleg de ce are linia asta. Să văd dacă și la alți Brawler are linia asta. Hai să-i dăm. What? Bă, stai că am selectat-o. Trebuie să-i dau try. Bă, aici nu arată, ești nebun? What? De ce e aia? Bă, ce am auzit că s-au mai făcut noi pinuri pe Edgar sau ceva de genul, nu mai știu, stai să văd. Mamă! Ce tare arată. Hai să mai vedem oare pe cine s-a mai pus oare pe Amber. Oh, wow! Wow! Și la Gale! Ce? Și la... Wow! Bă, la cine mai era? Și la Byron! Mamă, la cine nu mai era? La lui? Ce?
Doamne. What, și la colet? Mamă, ce dinți are. Și la sărci. What? Mamă, ce... Mamă. Deci nu pot să cred. La Nani era, la Bi era, la Bibi era, Frank era, pe mine era. Bă, la cine nu mai era? Party era, el primul era, Stu nu mai e, adică nu s-a pus încă. Mamă, ce OP arată ăla pe 8-bit. Bă, la niciun brawler nu s-a mai pus. Nu s-a mai pus. Bă, și gen, hai să facem și un quest, ceva. Deci vă vine să credeți ce update, deci e mega update ăsta. Bă, dar uite-te, deci chiar unde te spawnezi există să... Ce naiba! Te rog. Mama aia. What? Hai mă, dați-vă de aici. Mama, ăia mai au numai 8 la... Nu cred. Bă, dar ce... Nu pot să... Haide că aproape luăm pimpecul. Și poate ne deschidem și ăsta. Și apropo, o să am și gemuri pentru Brawl Pass-ul viitor. Și chiar îl voi lua. Și am câștigat. Bă, dar eu niciodată nu sunt star player. Adică gen în episodul ăsta. Dar nu pot să cred ce update șmecher s-a pus. Nu te cred. Adică gândiți-vă cum era înainte și cum e acum. Ce, mă? Așa-ți bași tu joc de mine? Bă, la pleacă fără mine, ești nebun? Hai, te rog să câștigăm. Doamne, ajută. Ce? What the fuck? Bă, ce naiba? Tara! Hai, mă, niciodată nu sunt star player și nu înțeleg chestia asta. Bă, da, uitați-vă, bă, da, în câte zile vine? Bă, dar ce poză faină are. O, Doamne, stai așa aici. În 5 zile va veni. În 5 zile. Mamă, ce tare. Deci acolo le dau ultimata. Ah. Bă, mapile ăștia gen nu-mi prea plac, știți? Știți voi că nu-s faine deloc. Aoleo. Hai, mă, trișorule. What?
Măi, Dynamite, ce să mai spun? Bă, nu avea nicio șansă. Nici mapa asta nu mi-a plăcut. Adică, gen, nu-mi place, nu-mi plac măpile în care nu poți să te duci la cineva să-l omori. Asta mi orează noroc. Mulțumesc. What the fuck? Bă, pe ăla îl cheamă Banana. Așa, mă, împinge-mă dacă vrei. Băi, sigur eu sunt star player. Te rog. Oh, tot nu, eu sunt star player. Bă, aproape gen termină și ăsta pe Nita. Adică, cum se spune questul? Dar oare pe ce brawler o să ne pice Pinu? Și eu mă duc la ăștia și să vezi ce le fac. Fuck it, team. Dar cu mine nu fac. Nu! Nu! Bă, ia de acolo! Mai aveam numai 6%. Aoleu. Deci acum, ce le fac la ăștia? O să nebunească. Ce, mă? Nu-i corect. Efectiv, nu e corect. Nu este corect. Bă, mă teleportez altunde. Oh. Nici hărțile de genul ăsta nu-mi plac. Bă, de ce îmi zi bună rău? Ah! Ce naiba? What the Bă, deci efectiv nu pică măpi care să-mi placă mie. Să fie pe placul meu. Bă, ce și-o luat țeacă ăla. Nu-mi plac măpile ăștia. Efectiv nu-mi plac. Păi, mai aveau 5%, ești nebun? Păi, că ne tot dă 20 de tokens. Ce bine. Bă, dar gândiți-vă, oare Nita chiar are un rechin cum arată acolo? Ce? Ba! Nu-mi plac, efectiv nu-mi plac măpile ăștia. Aoleu.
hai că avem noroc de data asta. Hai mă, dar dă și tu, ticule. Oh, imediat am terminat taierul ăsta. Mamă! Deci oare pe orele ăștia pe cine să le pun, că nu înțeleg. Pe crău? Da, mă, știi ce o să fac? O să le pun pe crău. Mamă, când i-a spawnat. Mamă, bravo. Acolo, mă. Cortilianule. Vezi, Mortis, că ți s-a strâmbat trena. Ce? Yay! Bă, cred că ce ne făcea el primul ăla. Yes! Am făcut. Am terminat breul pe sus. Hai să punem punctele pe crău. Iar pimpăcul să-l desfacem. Mamă, mi-a picat unul pe Edgar, nu cred. Nu cred. Așa. Stai, mi s-a făcut un screenshot. Da. Și cam dat că v-a plăcut acest episod, nu uitați să rupeți acum, în 3, 2, 1, like. Și pa!